Dragilor, astăzi vin cu rețeta tortului stracciatella. Este un tort foarte ușor de pregătit, foarte cremos și foarte gustos. Neapărat urmăriți rețeta acestui desert italienesc. Începe pregătirea acestui tort cu blatul. Deci, folosesc 3 ouă, în care adaug 150 de grame de unt semitopit. Normal trebuia să-l topesc mai bine, dar e prea târziu acum când pregătesc tortul și vreau să-l gătesc mai repede. Important este să-l putem manevra. Mai adaug o lingură de zahăr. Blatul nu-l voi face dulce, că vom folosi mai târziu lapte condensat. Deci nu-l fac dulce. Doar o lingură de zahăr adaug în el, să aibă un pic de gust. Mai vin cu 50 de grame de cacao, 250 de grame de făină și 15 grame praf de copt. Cum vedeți, le pun toate odată. Și acum amestecăm compoziția. Fie folosiți mixerul, fie folosiți mâna, furculița, lingura, ce vreți. Ideea este să omogenizăm această compoziție. Aluatul obținem o compoziție solidă. Acum îl punem într-o tavă să-l coacem. Nu necesită să-i dăm o formă anume, pentru că oricum o să-l fermențăm. Ideea este să obținem un blat de biscuite. Cu același succes puteți să folosiți biscuiți de ciocolată, dar eu v-am zis că nu vreau să fie extrem de dulce, pentru că voi folosi laptele condensat mai târziu un pic. Și mi-am făcut eu singur blatul, dar dacă doriți gustul să fie mega dulce, cu succes puteți folosi niște biscuiți de ciocolată și ați scăpat de pasul ăsta cu blatul. Este un tort care se prepară foarte rapid și simplu. O să vedeți pe parcurs cât de ușor se face acest tort. Deci acum voi coace blatul la 180 de grade, în jur de 17 minute. Și între timp vom pregăti alți pași. Am pus la hidratat 15 grame de gelatină. Mi-am pus aici 70, în jur de 70 de ml de frișcă lichidă. Să o încălzim ca să topim gelatina în ea. Când s-a înfierbântat frișca, am luat de pe foc, adăugăm gelatina hidratată, important să fie hidratată, și o topim în frișcă. În vasul în care vom mixa crema, am adăugat 200 de grame de zahăr, peste care adaug frișca fierbinte cu gelatină. În felul acesta se răcește și mai rapid frișca, ne ajută să se topească și zahărul mai repede. La această cremă folosim în total 600 de grame de mililitri de frișcă. Deci restul de frișcă eu o țin la congelator înainte să o pregătesc, ca să se răcească toată uniform împreună cu aceasta. Dar deja când trecem frișca în alt vas și acum topește și zahărul, ea deja se răcește. Nu mai este fierbinte, deci să nu aveți frică că se va tăia frișca. Așa. Și acum vin cu restul ingredientelor. Și acum vin cu restul de frișcă. Deci în total, cum am zis, am 600 ml de frișcă, 70, în jur de 70 am folosit când am încălzit-o. Și restul a stat în congelator și o adăugăm acum. Plus mai adăugăm și 500 de grame de mascarpone. Vom bate un pic frișca, nu foarte mult, o să vedeți cât o batem. Când frișca observăm că începe să se lege, în acest moment adaug mascarpone, 500 de grame. Deci crema folosim încă o dată, repet, 600 ml frișcă, 500 grame mascarpone, 200 de grame de zahăr, plus 15 grame de gelatină. Și acum
finalizat crema, o batem până la sfârșit. Crema noastră aproape este gata. Hai să o punem la frigider până ne vom ocupa cu blatul. Blatul mi s-a răcit. Vedeți cât de sfărmicios este. Este exact cum mi-am dorit. Și acum îl facem firmituri. Genul ăsta de blat puteți să-l folosiți și la alte torturi normale. Se însiropează foarte ușor. Dar nu la tortul ăsta. Ăsta îl facem altfel. Așa. Și acum, jumătate din cantitate punem într-o parte și jumătate păstrăm în altă parte. Acum adăugăm 200 ml de lapte condensat. Deci am o cutie de 300 ml. 100 o păstrez. La ochi totul fac, să nu credeți că cântăresc. Deci la ochi am împărțit în 3 și mi-am păstrat 100 ml, așa cred. Și acum încorporăm v-am zis, se poate folosi și biscuiți. Dar mie îmi place să fac eu. Da, și cum ați observat, foarte rar folosesc din astea cumpărate gata, doar când sunt în pană de timp. Nu sunt eu tocmai cea mai ideală, să nu credeți că eu mereu sunt așa tipicară, nu. Mai am momente când mai carc pe bec și eu. Așa. Deci, masa pentru blatul inferior am pregătit-o. Cred că așa se zice în spaniolă, masă, la aluat. Să mă corectați fetele din Spania dacă așa este. Că mi s-a pus pata pe Spania, să știți. Am început să învăț spaniolă. În care montăm tortul, folosesc un cerc de cofetărie. L-am montat la dimensiunea de 22 diametru, l-am măsurat, ca să vă zic că de obicei mai am momente când nu vă zic dimensiunea la tavă, la toate alea. Și după aia stau și mă gândesc oare ce dimensiune era. Deci am măsurat ca să vă dați seama porția, cam pentru ce dimensiune mi-a ieșit. Și acum fixăm în cerc blatul, presându-l așa ușurel. Așa, și acum vom pregăti crema stracciatella, dar până să adaug ciocolata în ea, îmi păstrez pentru decor ceva. E nu foarte mult, așa, un pic. Observați cât mi-am lăsat eu aici pentru decor. Cam 2 linguri, 3 linguri așa, din astea de lemn. Și acum 200 de fulgi de ciocolată, deci eu am luat 2, 3, 4 ciocolate am luat. Din astea ciocolată cu lapte, dar puteți folosi ciocolată neagră. Eu am luat că nu la copii, nu, mie îmi place, dar la copii nu le place să fie foarte amară ciocolata. Pe Cătălin l-am pus să mi-o da prin răzătoare, dar puteți să găsiți fulgi gata. Deci la mine este ciocolată dată prin răzătoare. Și pregătim crema stracciatella. Deci facem un tort italienesc. Mie îmi place bucătăria italienească, că se gătește foarte rapid. Bucătăria noastră necesită mai mult timp să ne jucăm pe aici pe acolo, dar italienii, uite, sunt mai rapizi, așa. Tot ce e italienesc se prepară foarte repede. Și astăzi am zis să gătesc și un desert italienesc. Cum la mine canalul este plin de rețete italienești, nu putea să nu fac și desertul ăsta. Așa, deci crema este gata și ne apucăm să montăm tortul. Așa, deci am format stratul și acum
Venim cu toată crema. Nici o șmecherie, umplim cercul cu cremă. Nici o durere de cap. Este un tort care poți să-l gătească oricine. Corect era să îmbrac cercul în folie special pentru cofetărie, dar nu l-am îmbrăcat. Am să-l scot eu mâine că cercul meu se desface, deci e din ăla reglabil, de-aia n-am durere de cap cu el. Dar normal se îmbracă cercul în folie pentru cofetărie ca să iasă frumos marginea. Cum eu nu-l fac pentru o zi anume, îl gătesc ca să vă arăt rețeta și îl gătesc pentru mâncăii mei din casă. Și de-aia tare nu m-am străduit la aspect. Dar normal așa se face, să știți. Și acum venim cu blatul superior, care este fărmincios. Presăm un pic ca să se așeze bine. Și acum vin cu suta aia de mililitri de lapte condensat pe care mi-am păstrat-o. V-am zis că în total am 300 de mililitri. Și acum, cu un puș, venim cu o parte din decor. Vom vedea mâine dimineață cum se va prezenta când scoatem cercul, dacă mai este un pic de cosmetică. Și acum vin cu niște fulgi de ciocolată ca să finalizăm decorul. Deci am îmbrăcat de astăzi. Crema, având gelatină, ea se va întări, se va stabiliza. Bine, nu o să fie foarte tare, dar oricum se va întări și n-am să pot lucra așa frumos dimineața. De-aia am hotărât să o montez de acum. Și mâine dimineață vedem dacă mai necesită ceva decor. O să vedem când scoatem cercul cum va arăta și atunci eventual mai facem o glazură de ciocolată pentru părțile exterioare. Dar vedem. Merge la frigider pentru cel puțin 6 ore și mâine vă arăt ce a ieșit. Și acum lucrez un pic marginile, am topit un pic de ciocolată. Se poate și fără, dar eu fixez marginile având blatul superior un pic mai fărmicios. Prin chestia asta fixăm marginile. Ciocolata când se va întări acuș, ea le va fixa. Finalizez decorul, marginea o umplu cu ciocolată răzuită, mâinile mele fiind calde și mi se topește ciocolata în mână și în felul ăsta l-am aranjat.
Ăsta este tortul meu stracciatella. Este un tort foarte cremos. Cum ați văzut, nu este greu de făcut și foarte gustos. Vă asigur că o să vă placă, pentru că n-are cum să nu vă placă tortul stracciatella. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și de această dată și vă aștept și la alte rețete de ale mele.